Bună toată lumea, eu sunt Bogdan Ernea și el este Rareș Petre. Astăzi voi face un challenge cu kendamele noastre, trucuri. Înainte vom face basic apoi, în felul următor. Așa, apoi, acum cupa mică. Acum vom face cupa mare, care este în felul următor. Iar acum spike-ul. Și vom face cupa mare. Exact. Așa. Acum vom face spike și eu. Iar acum vom face Ele. Pam. Așa. Acum vom juca o biricată. Gata. Prima dată face basic. Începe tu. Deci eu nu sunt obligat. Nici tu. Așa. Acum vom face cupa mică. Așa. Este obligat. Ai capa. Jucăm cu Ken. Cupa mare acum vom face.